unboxing de la Litera. Ia să vedem. Nici nu mai țin minte ce am cumpărat, toate că am dat comanda în weekend. Și a ajuns destul de rapid. Deci așa? Da. Nu merge. Clasic. Desfacem clasic. Ok. Avem un vizitator. E curioasă și tu? Ia să vedem. Știi că încă nu a ajuns popica ta. Doamne, ce scoci tare! Așa. Ce-am cumpărat? Așa. Cred că mi-am adus aminte ce am cumpărat. Așa, avem crimele de la internat. Mira, te dai puțin? Haide, dă-te. Așa, poți sta aici dacă vrei. Crimele de la internat. Cred că se vede ok. Abia aștept să o citesc. Părea interesante din descriere de site. Apoi, cred că, da, e volumul 2 din 1000 de săruturi. Parcă 1000 de săruturi se numea. Cred că am să plâng foarte tare și la asta, la fel cum am plâns și la cealaltă. Apoi, asta, fiicele din Shandong, cred că așa se pronunță. Mira! Mami, știu că ești curioasă, dar te las după să ai cutia, ok? Da? Hop, fuga. Asta mi s-a părut interesantă doar după copertă. N-am citit prea mult să văd despre ce e vorba în ea, pentru că de obicei, nu știu ce noroc am eu, dar descrierea de pe spate îmi dă foarte multe spoilere. Apoi, am luat primul volum din seria Băieții de la Tomen. Am văzut foarte multe recenzii la seria asta și ce fain e scrisul, e ok. Și am văzut că toată lumea e încântată de ea și am zis că trebuie să încep și eu neapărat, mai ales că e o serie lungă, cărțile sunt lungi, am citit pe o perioadă mai lungă de timp. Așa, apoi avem Mireasa și pe asta mi-am dorit să mi-o cumpăr de la începutul anului, dar abia acum i-a venit rândul. Ok, parcă luasem și volumul 2 din ea. Așa, aici am luat o carte care pare a fi de dezvoltare personală. Nu știu cum a ajuns asta în coș. Ok, da, și am găsit, cred, și volumul 2, presupun, nu știu sigur dacă sunt stand-alones sau chiar au legătură între ele. Aleasa. Să vedem ce o să iasă. Ok. Chiar sunt încântată de ele. Mai ales de asta. Îmi place că e așa floppy și e ușor de ținut în mână. Deci automat o să-mi vină ușor să o citesc. Doar că e foarte lungă. Nu mă așteptam să fie chiar așa. 800 de pagini. 800 și. Ok. Am ce citi. Hai, spui la revedere la oameni? Spui la revedere la oameni? Spune pa! Au zis pa de tot.